la vârsta ei de 50 de ani, ar putea să fie o carte. Cât și eu 50 de ani. Despre toate câte i s-au întâmplat în viață. Și momente fericite și triste, dar cu atâtea și atâtea împliniri. Întotdeauna aș vrea să treacă zâmbind peste momentele nefericite ale vieții. Iar momentul cel mai fericit al vieții ei a fost când am venit eu pe lume. Și acest lucru mi l-a dovedit întotdeauna. Și Corina e studentă la drept și îmi face dar și mă alintă când sunt tristă și facem împreună prăjituri. Iar ea e mereu fericită. Are și un prieten pe Marta, de la care primește tot felul de cadou. Iar fericirea tatălui meu e că are copii inteligenți, școlari, adică elevi. E foarte priceput la toate, la poezii și la lecturi și la rezolvare de exerciții și dă note foarte bune, nu ca alții, ci dă și steluțe și febeuri și steluțe pe lângă febeuri. Ce mai bun! În curtea casei locuiește și băiatul bunei, unciu Andrei, împreună cu tu și Adina, care e de fapt cea mai bună prietena mea, care mă învață lucruri pe care nu le știu și care mă duce la dansuri populare și dansuri sportive. Și fericirea lor va fi maximă când vor avea și un copil, singurul care lipsește pentru ca ei să fie cu adevărat împliniți. Deci asemenea părinți minunați pot face fericit pe oricine. Plus că sunt și ei fericiți. Așa, de fericirea altora. Lor le place să mai dăruiască și pom de Crăciun și lucruri de care mulți săraci de pe ulița noastră aceasta